Un nou caz de gripă porcină a apărut în Argeș. Este primul pe anul 2020. În această săptămână am convocat Centrul Local de Combatere a Bulilor, tocmai pentru că cei de la DSVSA Argeș ne-au confirmat prezența virusului într-o gospodărie din Voroveni, comuna Davidești. Este, dacă vreți, primul focar activ pe care l-am înregistrat la nivelul județului Argeș în 2020 și oarecum singurul activ la acest moment, spun oarecum, deoarece, deși pe teritoriul județului Argeș nu mai avem probleme, cu excepția acestuia de la Davidești, privitor la pesta porcină africană la porcul domestic, cele două exploatații comerciale din Slobozia, cele două ferme mari, intră totuși sub incidența zonei de supraveghere a unor focare active din Răscăieți, județul Dâmbovița. La Davidești s-au luat măsurile de protecție impuse de lege în astfel de cazuri. Deși încă nu s-a realizat ancheta epidemiologică, înclinăm să credem că mistrețul este cel care a împrăștiat sau care a adus virusul în respectiva gospodărie. Vedem ce măsuri putem să luăm și pe această zonă. Pentru că, așa cum știți, la nivelul județului Argeș, în momentul în care vorbim, există 6 focare active de PPA la porc mistreți și una la o crescătorie de porci mistreți.